Salut, prieteni! Am revenit, mergem spre spital să ne facem a doua doză de vaccin cu AstraZeneca. Sper să ne fie bine de data aceasta. Suntem în mașină, cum am spus, mergem undeva în nordul Londrei, în Enfield, să ne facem și a doua doză și revenim de la spital. Salut, am revenit de aici. Am ajuns la centru de vaccinare. Coadă e în jur de... Sunt în jur de 5, 6, 7 persoane, după cum se vede. O să revenim după ce ne vaccinez să vedem cum ne simțim. V-am pupat. Gata, ne-am și vaccinat cu al doilea. Avem și dovada, al doilea vaccin. Au zis că la al doilea nu o să avem așa multe, nu o să avem simptome, așa că am fost la primul, adică temperatură și... Da, după cum puteți vedea, încă e o grămadă de lume, așteaptă la coadă. Lumea vine, pleacă. Deci, cum ziceam, lumea se vaccinează în Londra. Da, să sperăm că într-adevăr nu o să avem reacții. Da, ne îndreptăm spre casă și revenim de acasă să vedem cum ne simțim. Da, am ajuns și acasă. Totul a fost ok pe drum. Sperăm că o să fie continuare bine. Rămâneți cu mine, o să mergem astăzi să ne cumpărăm o altă remorcă, un alt trailer, pentru că asta care o am e ruptă, s-a rupt și trebuie să o ducem la fier vechi și o să mergem undeva la vreo 60-70 de mile de Londra să cumpărăm alta. O să fac un vlog și pe tema aceasta, cumpărarea unei noi remorci. Deocamdată sunt bine, sunt în putere, sper să rămân în putere, sper, cum au zis asistentă de acolo, de la spital, de la centru de vaccinare, că nu o să am așa mult simptome cum am avut la primul vaccin. Sper să fie așa ca să pot să fiu mâine în putere. V-am pupat, revenim.